Astăzi am vrut să văd care este cea mai toxică comunitate din categoria de jocuri Most Played pe Roblox. Pentru cei care nu știți, dacă vă duceți la charts, o să aveți acolo categoria Most Popular. Și acolo sunt cele mai populare jocuri. Dar acum vine întrebarea. Cum aflu eu care este cel mai toxic joc? Păi, simplu. Am jucat câte un pic din fiecare. Dar încă o întrebare pe care poate voi vă puneți este: cum să fie Roblox toxic? E plin de copii mici. Da, dar unii copii mici sunt foarte nesimțiți. Și o să fac și un tier list. Ok, și acum hai să dăm rank. Deci începem prima oară cu Brookhaven. Numai dacă dai de unul care se dă de vreo 11 ani și are 50, nu e așa de toxic. Deci o să-l punem la D tier. După ce avem Blox Fruits. Sunt foarte mulți copii care vor să se bată să-ți fure fructele. Așa că o să pun la B. Grow Garden. Nu prea mi-am luat stil pe el, deci da. Murder Mystery 2. Nu. Ok. Ăsta. Aici sunt foarte mulți copii care la Glass Bridge te împing și la Red Light Green Light. Dar sunt și foarte mulți care te ajută la Red Light Green Light, dar în rest nu prea te ajută nimeni. Și Stira Brain Rot. Bă, sincer, m-am jucat asta azi și am vrut să mă duc să iau nu mai știu ce era. Și a venit unul și mi-a dat o bâtă în cap și pe aia mi l-a furat. Adică i-a dat părcel. Deci da. Și mai era unul care tot mă spama cu chestia aia de candy să mă facă piatră sau ce era aia. Deci se duce aici sus cu Int Game.